tinham vendo aí. Yeah, boy. Do a light bottle of the Deutsche Bahn. Oh my God. That sounds like a bell could deal, eh? Finish it, Florida. When I said them, I'm going to have a chance with you. Uitați de ce așa vine. Scoatem. Avem aici una bucată light bar. Frumos împachetat. Cu cablul ăsta. Frumos, punem deoparte. Vedem ce mai avem aici. Bun. Respect. Două stickere. Bun. Vedem ce mai avem aici, ceva instrucțiuni pentru monturi. Ceva cu contact. Așa. Bun, și aici mai avem o cutiuță înăuntru cu ceva hardware. Da, aici sunt monturile. Câte două monturi. În videoclipul ăsta vă arăt și cum se montează. Deci în cutia asta a venit LED barul ăsta și LED barul ăsta pe care tocmai ce l-am desfăcut. Are în cutia asta monturile, sticker cu aux beam, ceva instrucțiuni și LED-ul. Bun, deci a trebuit să intru înăuntru pentru că a început să ploaie. Sunt la locul unde parchez ATV-ul. Vreau să vă arăt instrucțiunile de asamblare a farului sau a monturilor. Așa este. Și pentru două tipuri de monturi. Monturile cum e la noi, bottom mounts, și monturile cum sunt pentru jeepuri. Vedeți care se pune deasupra. Așa este. Bun, aici avem adresele de contact. Urmăriți-i pe Facebook, Instagram, Twitter și căutați-i pe browser www.augsbeam.com. Da? Am mai primit și două stickere din astea cu Augsbeam. Vă arăt imediat unde le pun. Am găsit locul perfect pentru ele. Bun, le punem la o parte. Dăm acum farul. Dăm jos spuma asta de pe ele. De pe el. Bun, acum să ne ocupăm de far. Să vedem cum îl montăm. Dăm jos spuma asta de pe el. Și este aceeași procedură și la celălalt far. Bun. O punem la o parte. Și acesta este farul. Foarte tare e. Aici avem striațiile astea pentru răcire și aici se prind monturile în chestiile astea care tot fac gălăgie. Și cablul este destul de lung. După cum vedeți, cablurile vin deja aproape dezizolate. Foarte bun. Bun. Acum luăm cutia asta cu monturile. Bun. Să vedem, de aici avem monturile. Montura 1, montura 2. Bun, haideți să o desfacem, să vedem ce avem noi aici. Bun, acum să vedem ce avem în pachetul cu monturi. Sper să nu pierzi aici ceva. Avem montura care se va prinde de far, șurubul care se va prinde de ATV-ul, unde o să-l punem. Avem aici două șuruburi care prind montura de far, vă arăt imediat. Două șaibe pentru montura din far. Ok, imbus în fiecare pachet cu monturi, asta m-a surprins. O șaibă Grover
pentru șurubul de la far, ca să nu se destrângă piulița de la el, și piulița cu care o să prindem farul de ATV-ul. Și este la fel și în pachetul ăsta. Bun, acum în primul rând va trebui să punem șurubul ăsta aici în locul lui, deoarece după ce vom pune montura pe far, nu o să mai putem pune sus, că nu o să încapă de far. Și punem de acum și nu strângem până în cap, doar așa, provizoriu, să nu stricăm șaiba Grover. După aia luăm un șurub din asta, punem șaiba asta mică și pe spatele farului, după cum vedeți, avem chestiile astea, piulițele astea, sau ce, punem aici așa montura și punem un șurub. Înșurubăm cu mâna cât putem și după aia lăsăm așa. Deoarece îl vom pune pe ATV-ul și vom încerca pe ATV-ul să modificăm unghiul de la far și atunci îl vom strânge de tot. Deci deocamdată nu avem nevoie de imbus. Îl punem și pe ăsta aici. Oh. Prea multe emoții, nu? Și înșurubăm aici. Bun, și gata, așa am pus o montură. O să dau mai, să se vadă mai repede cum pun a doua montură, deoarece este exact la fel. Și gata, atâta a fost să punem monturile sus pe far. Aici avem farul cu monturile puse. Este gata, doar să-l punem pe ATV-ul și gata. Vă arăt imediat cum se pune pe ATV-ul sau cum îl pun eu pe ATV-ul. Ce ziceți de locul ăsta să pun stickerul? Aici perfect îi. Uitați aici așa. Perfect asta. Vedeți? Aici o să-l și pun. Pentru ca să nu mai dau găuri în portbagaj, ca să prind acest LED bar, am ales să îl prind cu niște coliere care au cauciuc pe dedesubt. Le-am cumpărat exact după diametrul portbagajului și după mine a trebuit să-și facă treaba. Să vedem! Acum haideți să cositorim și firele și voi pune acea izolație neagră sau tub termocontractor care îl puneți și îl încălziți cu bricheta și se emulează după fire. Had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging, we going come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right.
with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. Feel you all.